Preacuvioase Părinte Exarh, Preacuvioasă Maică Stareță, Preacuvioși Părinți Stareți, iubiți credincioși, iată că rânduiala lui Dumnezeu am ajuns praznicul înălțării Domnului la cer sau praznicul înălțării sufletești prin care făgăduința Sfântului Duh și binecuvântarea pe care au primit-o Sfinții Apostoli i-a făcut să se întoarcă cu bucurie în Ierusalim, unde umplându-se cu puterea de sus, și prin vuietul venirii Sfântului Duh în chip de limbi de foc, au făcut ca trupul bisericii să fie alcătuit în prima zi de propovăduire ca la 3.000 de credincioși, iar la propovăduirea lui Petru alte 5.000, astfel întărindu-se biserica, astfel împlinindu-se cuvântul Scripturii și cuvântul psalmistului David, spus cu 800 de ani înainte, înălțatu-te într-o slavă. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul, slava ta! Sau înălțatu-te într-o strigare, Domnul în glas de trâmbiță. Iată, iubiți credincioși, mesajele înălțării prorocite de însuși Duhul Sfânt, deci mesajele înălțării în care sufletul se umple de bucurie, nu prin faptul, deci nu prin faptul că înălțarea ar fi fost un act firesc în sine, ci prin faptul că a fost însuși un act dumnezeesc. Și cum spunea Părintele Stăniloae în una din scrierile sale, praznicul dogmatic al înălțării Duhului Sfânt nu poate fi explicat niciodată. Înălțarea lui Dumnezeu s-a făcut într-o slavă la fel de minunat cum și în cele 40 de zile de viață pământească după înviere, Mântuitorul a avut puterea și libertatea de a se arăta ucenicilor și a se ascunde de la ochii lor după starea lor duhovnicească ori de câte ori a fost nevoie. Ați văzut Maria Magdalena la mormânt, întâmpinată de cei doi îngeri pentru lucrarea ei adâncă de smerenie, dragoste și rugăciune față, sau iubire față de Hristos, și în același timp cei doi îngeri stând de față la înălțarea la cer a Mântuitorului Iisus Hristos, când nu Mântuitorul, ci ucenicii care până atunci erau întristați de plecarea Mântuitorului și spuneau, nu ne lăsa singuri, nu ne lăsa pe noi întristați și lipsiți de puterea ta, nu ne lăsa lipsiți de acoperământul tău, au fost mângâiați de acești îngeri care au spus, bărbați galileeni, ce vă mirați și vă uitați la cer, precum vedeți pe Fiul omului suindu-se la cer, așa va și veni pe norii cerului cu slavă multă. Deci, cum spunea Părintele Stăniloae în una din scrierile sale, Iisus Hristos, în restaurarea omului, trupul lui Dumnezeu se va dispersa în sânul Sfintei, trăim și tot cu aceeași putere din nimic, cum a adus pământul și toată lumea văzută, la fel prin puterea ei dumnezească, se va reintegra din puterea Sfintei Treime, adică din puterea dumnezească și va sta pe scaun de judecată la Apocalipsă, când va judeca toate neamurile și toate popoarele după cuvântul Său și după puterea Sa. În uitându-ne doar în scurt și în câteva cuvinte, într-o paru înălțării, înălțatu-te-a într-o slavă Hristoase, Dumnezeule, bucurie făcând ucenicilor, această bucurie este mărginită nu prin faptul că Mântuitorul se înalță la cer, ci le și promite prin binecuvântare făgăduința Duhului Sfânt. Mă duc la Tatăl să vă trimit Mânghietorul, care de la Tatăl purcede, cum spune Ioan Evanghelistul în Evanghelie, și care va fi cu voi până la sfârșitul veacului. Deci, iată, Duhul Sfânt rămâne veșnic între oameni prin puterea Cuvântului lui Dumnezeu, întrupat, înviat și înălțat, prin cele 7 taine ale Bisericii, începând, deci, cu hirotonia, care este puterea succesiunii apostolice, iar prin taina preoției, făcându-se toate celelalte, începând de la botez și terminând cu pocăința și euharistia, care este taina cea mai înaltă, deci însoțită de mirungere, tot botezul, în care omul este permanent sub pavăza Duhului Sfânt și este permanent sub controlul Duhului Sfânt și este permanent sub lumina Duhului Sfânt, nelipsindu-i niciodată puterea Duhului Sfânt. De aceea spune, cu făgăduința Duhului tău,
Sfânt ai făcut ucenicilor bucurie. Deci bucuria nu vine din cele pământești, ci vine direct din cele cerești, care, cum spune și la Hirotonie, Dumnezeu cu har cele ce cu lipsă le împlinește și cele neîmplinite le desăvârșește. Deci iată și noi în căderile pământești de fiecare zi, cum arată Sfântul Maxim, prin pocăință sau starea naturală sau pocăința, cum se spune, sau făptuirea morală, ne ridicăm și ne restaurăm trupește, dar nu ne putem înălța la cer cu trupul, ci atunci, după moarte, când vom via toți într-o clipă și vom sta la judecată, dar în același timp ne putem urca la cer prin făgăduința Duhului Sfânt, prin te iert și te dezleg, prin se împărtășește robului Dumnezeu sau se botează robului Dumnezeu, se cunună robului Dumnezeu sau se... pecetea Duhului Sfânt peste robul lui Dumnezeu sau se tunde și se botează robul lui Dumnezeu. Deci noi ne înălțăm sufletește la Dumnezeu și suntem în comuniune directă cu El. Deci nici o clipă bucuria și binecuvântarea lui Dumnezeu nu lipsesc, pentru că toate tainele în biserică încep cu binecuvântată este împărăția Tatălui, deci puterea de sus, a Fiului, deci puterea cuvântului sau a Logosului întrupat și a Duhului Sfânt, care este peste toate purcezătorul și luminătorul și sfințitorul și în același timp mângâietorul sau Duhul Adevărului, cum spune în rugăciunea începătoare. Și am ales într-o parte frumos în două cuvinte, Duhul Sfânt poruncește tuturor îngerilor să ridice porțile slavei. Același lucru se întâmplă și la înviere când se zdrobește iadul. Ridicați-vă voi porți veșnice și va intra împăratul slavei. Iată de data aceasta cei doi îngeri purtători de lumină de la mormânt însoțesc pe Domnul Iisus Hristos la înălțarea la cer, iar la fiecare slavă pe care Dumnezeu o depășește și de fiecare cer, deci de aceea, își spune și la ceruri, deci fără număr, știm că nouă ar fi cetele îngerești și ar avea cerurile lor, dar dincolo de cerurile cerilor și apa mai presus de ceruri, e numai treaba lui Dumnezeu, cum spun toți Sfinții Părinți. Deci iată că îngerii vin și să miră. Cine este acesta ce vine din vosor cu haina roșie și plină ca purpura de sânge? Și atunci îngerii spun, acesta este împăratul slavii, acesta este Domnul cel tare în războaie, acesta este Domnul cel tare și puternic, ridicați-vă voi porți veșnice și va intra împăratul slavii. Și aci cuvântul întrupat, deci desăvârșit prin înviere, îndumnezeit prin înviere și înălțat la cer prin puterea Dumnezeescului har, adică din ascultarea Tatălui care l-a proslăvit, iată, la fiecare ceată, Logosul întrupat nu vine altceva decât să stabilească harul pe care și îngerii la rândul lor l-au avut ca o cădere din neascultarea lui Lucifer atunci când s-au dus și s-a format iadul, 40, cum spun cronografii, de zile și de nopți, de căderea îngerilor ca fulgii de zăpadă. Și iată, îngerii îl primesc cu bucurie, cum spune, toate neamurile bateți din palme că s-a suit Hristos unde era mai înainte. Deci toate neamurile sunt toate sufletele dreptilor dezdrobite din iad, odată cu învierea lui Hristos, fiindcă învierea a fost actul suprem de lumină, așa se spune, toate s-au umplut de lumină și cerul și pământul. Și în același timp și în iad se arată că toți au fugit spre lumina cea neapropiată a învierii tale, cu pași repezi, spune mai departe troparul învierii. Deci aceste neamuri acum băteau cu palmele și se bucurau, cum spune, plesniți cu mâinile, slăvind pe Dumnezeu cel ce s-a născut din trâns, sau una din irimoasele troparilor de la Buna Vestire. Dar mai departe, iarăși se arată și puterea cu care Dumnezeu se suie la cer. Nu așa din întâmplare sau de-a dragul de a se arăta Dumnezeu suit la cer. Ci firea lui Adam, care se pogorâse în laturile cele mai de jos ale pământului, Dumnezeu le-a înnoit întru tine însuți. Cum? Cu ranele noastre, cu ranele lui a vindecat ranele noastre. Cu ocările lui, cu suspinurile lui, cu bătăile lui, cu suferințele lui, a vindecat suferințele noastre provocate de diavol prin căderea și neascultarea lui Adam. Și spune, ai ridicat firea însuți mai presus de toată stăpânirea și puterea. Deci a îndumnezeit omul și l-a restaurat făcându-l Adam cel dintâi. Un Adam cu minte, care deși greșise, de acum știa ce însemna mâncarea din pom și în veci n-ar mai fi greșit, de aceea și-a ajuns în slava lui Dumnezeu. Deci Adam se bucură în veci de bunătatea lui Dumnezeu câștigată prin iubirea Fiului,
Deci Fiul vine să-L restaureze și să-I dea putere prin iubire și să-L așeze împreună cu Tatăl. Deci unde de-a dreapta Tatălui să suie firea omenească încât să miră și îngerii ce caută trup omenesc în cer unde nu pătrunde decât cele nematerialnicești. Și atunci iată arhidiaconul Ștefan, primul ucenic plin de Duhul Sfânt și de toată râvna apostolică, ucenic a Sfinților Apostoli, este cel care vede cerul deschis și adeverită sărbătoarea Înălțării, deci nu o minciună sau o inspirație, să spunem, a unuia din apostoli sau a mai multora, ci faptul că cerurile s-au deschis și a văzut pe Fiul omului stând de-a dreapta Tatălui, deci n-a văzut pe Iisus Hristos în persoana Dumnezeirii, ci a văzut firea omenească a lui Iisus Hristos pătimită și înviată și înălțată, stând de-a dreapta Tatălui, cum? Suind și pe om până în puterea și în tronul lui Dumnezeu, nu în însuși ființa Sfintei Treimi, ci alături de Sfânta Treime, de-a dreapta Tatălui. Deci acolo unde diavolul nu s-ar mai putea urca vreodată să ajungă să doboare din nou și să repete acel ciclu, cădere, ridicare, înălțare, înviere. Nu, ci odată pentru totdeauna, înălțatul te-ai într-o slavă, deci în slava lui Dumnezeu toate sunt veșnice, nu se vorbește de timp, totul este atemporar. Dumnezeu este stăpânul întregului univers și a timpului, cum și David spune, 1000 de ani ca ziua de ieri sau ca straja nopții. Spune mai departe și cu aceasta închei, acesta este cel tare și puternic, cel nebiruit în războaie. Care au fost războaiele pe care le-a dus Iisus Hristos pentru mântuirea și restaurarea omului? În primul rând, ispitirea din Carantania, în primul rând, viața pământească, și aici când mă refer la viața pământească, fac din nou o comparație prin care firea dumnezească își păstrează libertatea din viața cuvântului sau a îngerului de mare sfat din puterea Sfintei Treimi. Născutul te-ai precum însuți ai voit. Deci nu ne-a cerut Dumnezeu nouă părerea cum să se nască, a luat chip de rob să ne facă pe noi împărați. Arătatul te-ai precum însuți ai socotit. Deci nu ne-a întrebat pe noi cum să vină și să se arate, ci s-a arătat ca om. Deci s-a născut din fecioară, s-a născut în peșteră, a pătimit, a suferit, a crescut în Nazaret, a fugit în Egipt de cei prigonitori, s-a întors înapoi, a propovăduit mesianitatea 3 ani și jumătate, puterea lui Dumnezeu s-a proslăvit și în final spune, pătimit ai cu trupul cum ai vrut Dumnezeu nostru și din morți ai înviat, călcând moartea și te-ai înălțat în slavă cel ce pe toate le împlinește și ai trimis Dumnezeu cu Duh, ca să lăudăm și să slăvim dumnezeirea ta. Deci prin dumnezeirea Duhului, prin puterea ipostasului Duhului Sfânt, noi ne dăm seama de însuși puterea lui Dumnezeu. Și puterea lui Dumnezeu se proslăvește în ce? Se proslăvește în ceea ce biserica arată de zi cu zi fiilor și mădularelor ei trupești. Adică capul fiind Hristos, Duhul Sfânt fiind acea pecete veșnică peste chipul și firea fiecăruia dintre noi, deci prin tainele bisericii, și prin ce? Prin sfinți, prin martiri, prin moaște, prin mucenici, prin mărturisitori, prin creștini și prin toți cei evlavioși care alcătuiesc trupul bisericii în parte. De aceea trupul bisericii este în permanentă înnoire. Deci trece o generație și se naște alta. Dacă Dumnezeu ar fi, n-ar fi omniprezent și n-ar fi veșnic, odată cu generația respectivă s-ar sfârși și puterea Duhului Sfânt. Dar puterea Duhului Sfânt se noiește în fiecare generație mai vârtos, mai frumos, mai adânc și nemai gândit de mintea noastră. Dacă în vechime Sfinții Părinți se mântuiau cu rugăciunea lui Iisus, iată, alții astăzi se mântuiesc cu milostenia. Peste 100 de ani sau peste 1000 de ani sau peste 10 ani, alții se vor mântui, să spunem, cu alte fapte bune sau cu alte lucrări pe care Duhul Sfânt le va descoperi prin puterea minții omenești, prin puterea înțelegătoare, prin puterea de discernere și prin voința sa supremă. De aceea, ca să lăsăm cumva portiță deschisă frumuseții și sărbătorii de mâine, mai spun încă un lucru. Cuvântul cel mai înainte de veci și fără de început, ca să vedeți că n-a lipsit vreodată din Tatăl, îndumnezeind în chip tainic firea omenească, nu ne-a spus nouă cum, când, unde și ce fel, deci a reușit și a luat-o astăzi la cer și s-a înălțat cu ea. Deci puterea lui Dumnezeu rămâne să hotărască cum înalță pe fiecare,
cum îl ridică pe fiecare, cum îl zidește pe fiecare, la unul cu boala, la unul cu suferința, la unul cu necazul, la unul cu durerea, la unul cu suspinarea, la unul cu mâhnirea, la unul cu bucuria, la unul cu întristarea, la unul cu milostenia. Deci fiecăruia Duhul Sfânt îi rânduiește o cale de a se înălța la cer. De aceea făptuirea morală rămâne prima stare de urcare la Dumnezeu și împăcare cu El, Sfântul Vasile, fuga de păcate, unirea cu Dumnezeu, apoi urmează contemplația naturală în Duh, o altă stare a Duhului Sfânt, în care omul de acum nu prin fapte, ci prin virtuțile dobândite, care nu se mai pierd niciodată de la el, fiindcă sunt sădite în fire sau sunt băgate în firea lui omenească prin asemănarea cu Dumnezeu, nu după chip, că chipul rămâne veșnic, indiferent de starea noastră de sfințenie sau păcătoșenie, și atunci aceștia sunt sfinții, sunt martirii, mucenicii, mărturisitorii și toți dreptmăritorii creștini, despre care se spune în biserică, întărește sfânta și dreapta credința dreptmăritorilor creștini și biserica ta o păzește în veacul veacului, deci nu zidurile pe care le vedem, ci totalitatea credincioșilor botezați în numele și puterea Treimii, și în final odihna duhovnicească sau starea de după moarte, când noi ne sclifosim și plângem și ni se pare că cel mort, vai de mine, nu-l mai vezi, ci din contra, cel mort e deja înviat în Dumnezeu, stă de vorbă cu Hristos, trece ușor prin vămile văzduhului și vede mila lui Dumnezeu la mulțimea păcatelor trecute, uitate și iertate, trece apoi din slavă în slavă și vede frumusețile raiului, trece apoi din putere în putere, însoțit de îngeri păzitori și vede nenorocirile iadului, ca să spunem așa, tot o dreptate a lui Dumnezeu pentru cei prea îndărătnici, și în final ajunge la tron cu Hristos, care îi spune: bine, slugă bună și credincioasă, peste puțini ai fost pus, cu bine le-ai împlinit, peste multe te voi pune. Deci iată ce frumoasă este înălțarea cu Dumnezeu, iar alții mai sporiți, încă din această viață s-au înălțat la Dumnezeu prin rugăciuni, prin contemplații și extazuri, cum? Precum dorește sufletul, precum dorește cerbul izvoarele apelor, așa dorește sufletul meu de tine, Doamne. Deci cel ce cu adevărat îl dorește pe Dumnezeu, însetează și de rugăciune, și de pravilă, și de canon, și de biserică, și de preot, și de slujbă, și de liturghie, și de sfânta împărtășanie. Iar cel care este puturos, aceasta e măsura creștinilor, deci cel care este puturos și se lenește la acestea, vrea în slavă, dar vrea pe degeaba. Și asta e treaba lui Dumnezeu, El va ști cum îi va urca și când va crede. Deci dacă vrem într-o slavă lui Dumnezeu, să ne bucurăm de binecuvântarea Lui, deci care am primit-o prin tainele bisericii, de făgăduința Duhului Sfânt prin taina pocăinței și a Euharistiei, Doamne, Cel ce ai trimis pe Preasfântul Tău Duh în sus, prefă pâinea, sângele și celelalte vin, așa? Și apoi, în final, când se termină Sfânta Liturghie, care nu e altceva decât cerul pe pământ, binecuvântarea Domnului peste voi toți, cu al Său dar și a Său iubire de oameni, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.